Mă numesc Dan Ovidiu Coloji, sunt director de logistică și transport în cadrul grupului de firme Selina. Emblematică este lucrarea autostrăzii, este sectorul 3 din cadrul autostrăzii Transilvania. Punctul de început ar fi satul Biharea, practic de la drumul național 19, Oradea, satul Mare, până în granița cu Ungaria. Am fost nevoiți, dar totodată am și vrut să organizăm lucruri cu camioanele în două schimburi. Asta presupune un nivel de stres mărit pe ce se cheamă mașină, unde Fordul nu ne-a dezamăgit deloc. Ne-am îndeplinit termenul asumat, calitatea nu poate fi pusă la îndoială, este la toate standardele care trebuiau îndeplinite, poate chiar am depășit. S-a pus mult suflet, sigur, un sentiment de lucru împlinit, bine făcut și foarte util. Așteptam sectorul ăsta nu numai noi, ca locuitori ai zonei, dar ca orice român așteptam o ieșire către Europa pe autostradă. Nu este un sector foarte lung, dar e gata. Personal, e o mândrie că fac parte din această echipă care are ocazia să arate ce poate face grupul de firme Selina. Un sentiment de împlinire, un sentiment de mândrie și la terminarea lucrării cu siguranță de satisfacție deplină. Eu cred că voi fi, pot zice, fericit să văd oameni care vor umbla și să zică, uite, și românii pot construi autostrăzi. Contactul inițial a fost făcut de către domnul Rus, patronul grupului de firme, și în urma discuțiilor de anul trecut s-au concretizat aceste discuții în achiziția primului lot în luna iunie 2019 a 10 bucăți de camioane Ford, respectiv 8 basculante și 2 betoniere, mixere pentru transport beton. Mulțumiți fiind de prima impresie făcută de aceste camioane, s-a hotărât achiziția încă unui lot de 12 bucăți. În momentul de față avem 20 de basculante 8x4 și 2 mixere de transport beton. Pe partea de camioane, unde putem compara Fordurile cu ce avem noi în dotare, vorbim de Scania și Volvo. Drept, o generație mai veche, 2006-2008. Aș începe cu părțile bune la Ford. Este un camion, pot folosi termenul corect, încadrat în gama lui față de concurenți, unde prețul îl poziționează bine, răspunde la tot ceea ce i s-a cerut acestui camion din punctul nostru de vedere și s-a achitat cu brio. Nu am avut dezamăgiri majore la ce se cheamă performanțe. Aici vorbim de consum, capacitate de transport, ergonomie, comoditate de a fi condus, fiabilitate, doar la nivel de un an vă pot vorbi, pentru că nu am experiență mai mare în ce se cheamă Ford. Ce poate fi de reproșat? Mi-e greu să spun, că nu neapărat ne-am lovit de probleme să nu le putem rezolva prin colaborarea cu vânzătorul. Deci serviciile post-vânzare, noi suntem mulțumiți de ele. Vânzătorul CEFIN a găsit în ATP Exodus un colaborator pe partea de service garanții, chiar în Oradea, receptivi, foarte prompți. Au fost unele probleme care s-au rezolvat cu multă promptitudine și profesionalism din partea vânzătorului. Am înțeles că a fost o versiune de program în unitatea de gestiune a motorului, nu știu dacă chiar adaptată la modelul ăsta. Cert este că au fost unele probleme cu cantitatea de aer măsurată, debitată în motor, de unde au fost niște urmări mai
neplăcute la partea de răcitori de gaze, se îmbâxeau niște galerii. Foarte prompt au trimis un specialist și pentru ei a fost o provocare, inițial neștiind care e problema. Nu știu exact cum s-a ajuns, poate a fost o scăpare a constructorului sau nu cunosc motivul, dar, repet, s-au rezolvat problemele. Ele, în momentul de față, au o versiune corectă de program de gestiune a motorului și nu mai apar problemele acelea. Poate unele lucruri, mă refer aici la apărătorile de noroi sau la suportul de număr, se puteau face mai robuste. Dar trebuie să acceptăm că au un anumit preț care undeva trebuie să se regăsească, respectiv prin ceva lucruri mai puțin, să zic așa, scumpe. Despre Ford mi-aș dori să ne întâlnim peste câțiva ani, să vă pot spune o părere privind fiabilitatea. Noi am ajuns să exploatăm parcul de Scania și Volvo 12, 13, chiar 15 ani. Ne-am structurat în niște tabele, niște situații, toate informațiile privind cheltuielile și performanța. Și pentru Ford o facem, dar nu avem decât un an. Mi-aș dori să ne întâlnim peste câțiva ani, să vă pot spune o concluzie bazată pe date, pe informații, pe statistici și cu siguranță imaginea ar fi mai completă. În momentul de față, totul e bine, mașinile sunt încă noi, în perioada de garanție, nu ne creează probleme și ne folosim de ele foarte bine. Nu știu dacă sunt chiar în măsură să răspund, nu știu, poate nu fac o analiză corectă, dar poate ne lipsește un pic de seriozitate. Mi-aș dori să pună un accent mai mare conducătorii noștri pe ce se cheamă investiții. Din punctul meu de vedere ca cetățean, consider că a investi înseamnă poate la început efort, mă gândesc la bani, la împrumuturi, dar cu siguranță bunăstare în timp. Investițiile în construcții sunt cele mai durabile, cele mai necesare. Zis foarte simplu, rotesc banii, toată lumea avea de câștigat din asta. Un muncitor bine plătit își permite să cheltuie. Cheltuiala înseamnă un plus de producție pentru fiecare, de la producătorul de legume până la fabricantul de mașini, și din rotirea asta a banilor numai țara are de câștigat. Taxele sunt plătite la zi, aia înseamnă fonduri pentru noi investiții. În direcția asta de spirală mi-aș dori să ne îndreptăm.